Fraților, asta o să spun un anunț important. Sunt la egalitate cu documentar, cu Mihai Casălian. Vă mulțumesc că v-ați abonat. Visul meu este să ajung la 1000 de abonați. Cred că trebuie să facem acum imediat și 10 abonați. Dacă facem 10 abonați, o să fac un videoclip special. Și acum vreau să vă spun un anunț important. Este că cred că o să fiu și pe Twitch, dar trebuie să verific cum se face canalul, că am deja profilul, dar trebuie să-mi fac bannere și din astea, deci cam greu. Dar vă mulțumesc din tot sufletul că v-ați abonat la Atelier de Muzică și o sunteți cei mai tari. Cred că astăzi, nu știu, mai pe la după amiază, sau stai să vă cât e ceasul. Pe la 15:00 o să apară cu un videoclip. Dar acum am zis anunțul important. Ciao!